melodie pentru toți parosanii României, de la vostru Florin Salam, mai nou, briliantul României. Pentru toți magnații care știu să-și facă viața. Respect maxim pentru ei. Adevărat! 1, 2, 3. Voi oameni bogați, hai să vă distrați, hai să vă distrați, oh. Ah, lelele, ah, lelele, să cheltuie banii, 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 fiindcă ne trec anii, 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 fiindcă ne trec anii, oh. Ah, lelele, ah, lelele, hai în vacanțe pe la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața, raga, raga.